de papa. Ala mă, hai să pot mă ridica. Copac, copac, copac. N-am niciun copac. Copacei. Copacei, copacei, copacei. Un copac, zău, așa. Acesta este episodul numărul 15. Eu Max. Acesta, episodul 15. Căutăm lemn. Greu. Stai, mi-a picat cum e simplu. Ah, super. Lemn. Oare cât îmi trebuie? Dar știu că îmi trebuie mult. Aoleu, se face noapte. Și nu știu unde e casa. Cred că în partea aia. Sper să nu mă rătăcesc. Și mi se pare că am văzut un câine pe undeva la un moment dat. Am unul deja. Poate să mă întrebuiască mie așa ceva. Asemenea urățenii și sper că nu sunt pe normal, ca să mă omoare ceva. Și cred că m-am rătăcit deja. Că nu mai dau de pământ. Eu cred că harta nu am. Uite, genial. Îmi iau harta la mine. Uite, o luăm deja pe drumul cu el. Îmi plac hărțile. Le iubesc. Lucrurile mele preferate în Minecraft. Fără ele nu știu ce să facem. Dacă nu s-ar fi inventat. Bine, m-aș fi descurcat puțin cu busola. Nu prea mă înțeleg, dar na. În Minecraft chiar nu înțeleg. M-am propus ca în acest episod să mergem și noi pe alte insule. Poate dăm și noi de niște apă să explorăm pe toate. Deci sigur că luăm și un crafting table. Dar nu suntem noi așa de proști încă să nu luăm. String o să avem nevoie, cam o să avem nevoie, string o să avem nevoie, săgeți poate să avem nevoie, arcă o să avem nevoie, lemne poate să avem nevoie, lemne să avem nevoie, fier poate să avem nevoie, sand poate să avem nevoie, dar mai bine las ăsta și sandul. Sau sandul rămâne, nu, iau cobblestone. Peștele rămâne, seed-ul ăsta nu știu ce căutător să le trebuie, mândruța nu trebuie, foarte ca puteți să întrebați, poate dau de un copac de la fain și smecher. Ce m-am întrebat, ce mai trebuie, că o am trebuie. Unde este ăștia de pe această mapă? Pe undeva pe acolo. Tare. Sper să nu ies de pe mapă. Atât am trebuie. Da. Nu mi-am făcut. Cel mai ingenios să nu fac eu o bărcuț, stați. În explorări nu vreau să fim pe normal. Cât e scurt. Asta să facem noi. Diamantul, mai bine îl lăsăm acasă. Sugarcane-ul și el, uite, să-l punem aici și sugarcane-ul aici. Nu mă mai duc până la etajul de sus pentru bamără de diamond și restul. Stai, mi-am lăsat diamond, da. Nici nu mai știu ce mai fac. Dacă nu o să reușim astăzi, poate o să explorăm. Poate data viitoare. Sau când nu sunteți voi. Și dacă o să dau ceva șmecher, poate asta mâine nu o să mai intru pe mapă. Uite un porc. Las acolo, unde am ce face cu porci. Trebuie să mai explorez și o mapă asta faină.